Satul Măcărești se mândrește cu mai multe personalități. Una din ele este și Mihai Ganga, profesor de la Liceul Elada din sat. Pentru a face o ochire retrospectivă asupra celor 40 de ani pe tărâmul pedagogic, nu de mult instituția în care activează a petrecut o sărbătoare de suflet. Marea noastră sărbătoare de astăzi, cânt și joc ca în sat la noi. Se spune că un popor trăiește peste veacuri și milenii prin limba, tradițiile, obiceiurile și capodoperele creației orale. Astăzi, noi împreună cu voi și cei maturi avem ocazia de a savura încă o dată, de a ne îmblânzi auzul cu melodiile populare, de a privi dansurile culese de la strămoșii noștri. Așa cum se cuvine la un asemenea eveniment, Mihai Ganga a adunat în jurul său colegii de breaslă, oaspeți din raion și pe toți cei dragi sufletului său. Să aveți cât mai mulți discipoli să vă urmeze calea și să facă ceea ce faceți dumneavoastră, că faceți frumos. Mulțumesc! Este un om deosebit. Îi mulțumesc pentru tot ce a făcut în satul dumneavoastră, pentru tot ce a făcut cu dumneavoastră, copiii dumneavoastră. Și îi urez în continuare cât va mai ține puterile să creeze ce a creat și până acum, să dea copiilor un viitor frumos. Pentru merite deosebite în educarea tinerii generații, în spiritul valorilor naționale și universale, pentru înaltă măestrie profesională și spiritul de inițiativă, devotament și fidelitate în activitatea educațională. Să fiți sănătos și mulți ani! Întrucât președintele raionului Iurie Toma este originar din satul Măcărești, acesta și-a amintit cu mult drag și cu multă nostalgie de primul său învățător. Pe aceeași notă a vorbit și Galina Gheorghiță de la Direcția Raională Învățământ, la fel originară din acest sat. Acest om cu suflet mare a pus și a sădit semințe în sufletele tuturor familiilor din comuna Măcărești. Mi-aduc aminte atunci când m-a luat de mână și m-a așezat în bancă. Mi-aduc aminte de ziua aceea când m-a învățat să scriu mamă. Mi-aduc aminte de ziua aceea când m-a învățat cuvântul pace. Ați reușit să demonstrați întreg raionului, chiar și de ce nu și Republicii, că sunteți dumneavoastră. Noi vă mulțumim pentru ceea ce ați făcut în sistemul educațional din satul Măcărești și spunem că ați făcut-o cu brio, pentru că numele dumneavoastră nu poate rămâne în umbră. De mai mulți ani, Mihai Ganga conduce colectivul folcloric de elevi al școlii Prutenii, cu care a participat la diferite concursuri. Alături de ei în această zi s-au aflat omologii lor din satele Todirești, Costuleni, Mănoilești și Cetărieni.
Am început activitatea cu domnul Mihai ca profesori în îndepărtatul an 74 și parcă mi s-a perindat în amintiri acele clipe frumoase ale vieții care le-am avut de trăit și muncit în satul acesta, Măcărești. Profesorul susține că dragostea de muncă a preluat-o de la părinți, iar drept reper i-au servit tradițiile și obiceiurile de la Măcărești. Dânsul spune că se simte în plină forță și vrea să-și continue munca cu care s-a deprins atât de mult. În urmă au rămas foarte multe evenimente destul de frumoase, participarea colectivelor artistice de copii de aici la Liceul Teoretic la diferite manifestații culturale, atât în plan local, deci în localitatea Măcărești, cât și în raion, Republică și în afara Republicii.